Cel mai ușor bocanc de la Crispy se numește Laponia, cântărește 540 de grame, galoșare completă, piele nubuc, frumoasele șireturi portocalii de la Crispy. Partea de limbă este o îmbinare între piele și o țesătură impermeabilizată. Chinga de călcâi este textilă și mobilă, se poate face un reglaj din această zonă. Gore-Texul este pus cu multă dibăcie la interior. Tot la interior găsim branțurile Air Mesh cu carbon activ. Iar la exterior avem o talpă clău, un compus de cauciuc care are o rezistență ridicată la abraziune, un coeficient foarte bun de aderență și o rezistență foarte bună în timp.